Ce? Rămâi suspendat aici. Marius! Hei! Hei! Așa! Nu mai ești! Nu mai ești! E mai înalt, băi! E mai sculă, bă, nu e mai înalt! A murit! Auzi, Marius, fă mașalier așa, vezi? Nu mai e. A făcut niște găuri. Nu e suspendat. El e cu roțile sus în aer. El stă pe mijloc, pe burtă. Magășuma! Bă, ești că cu Kawasaki și Nu e pula mea și mă duc așa. Oprește și mie motorul. Nu-l mai omoră că n-are sens, e suspendat. Suspendat. Păi da.